Am dorit să binecuvântăm pe Dumnezeu, Tatăl nostru, pe Domnul Iisus și pe Duhul Sfânt până veci. Amin. Amin. Unele versuri a unei cântări spune așa de frumos: noi nu vrem programe, noi nu vrem reclame, noi vrem pe cineva. Pe Iisus. Într-o prejurare, niște oameni s-au dus la niște greci. Și-au spus, noi vrem să vedem pe cineva. Noi vrem să vedem pe Iisus. În seara asta se pune întrebarea, voi pentru cine ați venit aici? Dacă ați așteptat să-l vedeți pe fratele Petrică, iată la cine. Dacă ați așteptat că vine Nicu de la Rat cu încă un frate, iată-ne aceea. Ei, noi în seara aceasta dorim altceva. Dincolo de programe, dincolo de reclame, dincolo de afișuri, dincolo de tăte, să vină Duhul. Amin. Să vină Duhul lui Hristos în adunare. Bă, când vine Duhul lui Hristos în adunare, ia că e 8 și 20. Bă, nu mai stai așa încătrănit. Păi când vine Duhul lui Hristos în adunare, ai să-i spui ceva? Amin. Eu i-am spus Domnului în seara aceasta, Doamne, Tu vezi că eu am o inimă nemulțumitoare, sunt nemulțumit de atâtea aspecte, Te rog să mă iert în seara asta. Amin, amin. Tu ai să-i spui ceva lui Iisus. Aleluia. Că de-aia am venit. Poate unii ați venit că ați auzit, nu vă supărați, simt să vă spun lucrurile acestea și în seara asta, eu nu vreau să vorbesc pe placul nimănui, eu vreau să vorbesc și am de la Duhul Sfânt. Amin. Că vreau să vă spun ceva în seara aceasta. Ce spuneam, nu vrem nici programe, nici reclame, să vină Duhul Sfânt în adunare lui Hristos. Și când vine Duhul lui Hristos în adunare, ne conștientizează că suntem trecători, că suntem păcătoși, că suntem salvați, suntem eliberați și încă El vrea să ne poarte în carul ăsta. Aleluia! Nu? Că Cel ce ne-a purtat încă vrea să ne mai poarte. Auzi, într-o împrejurare, arată Sfânta Scriptură în cartea lui Ioan, că Domnul i-a spus ceva la ucenici. Ucenicii au apărut în vremea aceea, au apărut o tulburare. Ucenicii s-au cam tulburat. Și arată cuvântul lui Dumnezeu, cartea Ioan, cu 14, spune versetul 1. Să nu vi se tulbure inima. Aveți credință în Dumnezeu și aveți credință în mine. În casa Tatălui meu sunt multe locașuri. Dacă n-ar fi așa, v-aș fi spus, eu mă duc să vă pregătesc. Aleluia. În seara aceasta vreau pe scurt să vă spun ceva. Vreau să vă vorbesc în seara aceasta despre un factor important a trupului. Și aceasta e inima. În trupul omului, dacă inima nu este, nu funcționează. Doctorii vin și spun că inima e împărțită în 4 clase, în 4 camere. Și arată camera 1, 2, 3, nu știu. Dar m-am gândit că fiecare cameră a inimii are o valoare foarte importantă. În împrejurarea în care Mântuitorul le spune la ucenici, mă, să nu vi se tulbure inima. În seara aceasta Duhul Sfânt vrea să te întrebe, de ce ai inima tulburată? Și nu poți să las să intre Duhul lui Hristos. Când e mintea tulburată, inima e tulburată, nu te poți ruga. Te poți ruga? Nu te poți ruga. Nu poți nici să cânti. Mă gândeam și fac o paranteză la cântările cântate prin Duhul. Mi-e plac cântările cântate prin Duhul. Și m-am bucurat în seara asta că Domnul a dat cântări prin Duhul. Păi mă, nu vă supărați, mi-am așa stat la Bosanj, la Dragoș Proitorul. Păi la cântările când s-o cântat și în țara asta cât am cântat, aici știi ce trebuia să vină? Să vină focul natural, nu? Focul nu-l aprindem noi. Focul nu-l facem noi. Harul nu-l aducem noi. Nu l-a adus fratele de la Botoșani. Harul nu l-am adus eu de la Rar. Harul nu l-a adus frate. Harul dă Domnul prin Dumnezeu. Și dacă în țara asta dă Domnul har în natural, e datorită că Cel ce deschide cerul e Domnul prin Dumnezeu. Harul vine în urma ce inima noastră este sensibilă la vocea Duhului Sfânt. Harul vine în urma ce lăsăm pe Duhul Sfânt să lucreze. Dar vinea fratele aici și spunea despre inima nemulțumitoare, stările din nemulțumire. Și ar putea multe să vă spună. Vă spune mâine dimineață care veniți unele lucrări din
care Dumnezeu l-a făcut, experiențe, lucrări, cum Dumnezeu l-a vindecat în Africa, când doctorii nu mai au ce să facă, de o boală incurabilă, Dumnezeu l-a vindecat. Aleluia. Inima în seara aceasta, Duhul Sfânt vrea să se ocupe de ea. Aleluia. Păi mă, dacă e tulburare, de ce e tulburare? Frate, sunt așa de tulburat că la noaptea de minte nu mai pus să cânt. Îți așa de tulburat că nu mai pus pafiș. Îți așa de tulburat că așa, și atâtea situații. Și Domnul le spune la ucenici, mă, să nu vi se tulbure inima. Stați, adică liniștiți într-un cuvânt. Domnul Sarasa vrea să ne spună ceva și ne dă o veste bună. La el și-a dai bine ploaia, bine cuvântarea. Mă, vine ploaia, tu m-auzi bine? Ploaia asta n-am adus-o cu căleata eu. Și ploaia asta este gata să vină din cer, rădat să fie Domnul. Și când vine ploaia aceasta, tot ce este uscat, tot ce vede să vine dinspre moarte, Domnul aduce viață. Și zice, că El e viața. Spunea Duhul lui Dumnezeu aici în țara asta, la niște surori, că te iubesc, un bărbat, că ai preț. În ochii mei și m-am gândit ca și om, ce mare har! Ce mare har, mă, să vină Duhul Sfânt al lui Dumnezeu și să spună, te iubesc, nu? Să vină Duhul Sfânt să spună, mă, tu ai fost să bat în palmele mele. Mă, nu au venit Duhul Sfânt să spună că te-ai dat la salpul zaibului mizerabile. Nu au venit Duhul Sfânt să spună lucrurile care le fac și ascuns. Nu au venit Duhul Sfânt. Și-a venit Duhul Sfânt și-a spus, în seara asta v-am pregătit ceva, mă. Și-am pregătit haine noi. Aleluia. Haine iaște, nu le găsăm nici la tichemat, nu le găsești nici la nu știu ce bol. Hainele acestea le dă Domnul prin Duhul Sfânt. Haina neprihănirii să vină în seara asta. Amin, să vină mantalele în dreptul bărbaților de slujbe. Să-i îmbrați. Amin. Dar să vină mantaua și să vină puterea. Hai să ne dezbrăcăm, oameni. Când vine mantaua, când vine puterea lui Iisus, se întâmplă ce se întâmpla în Cartea Faptelor Apostolilor, când omul lui Dumnezeu, Petru, a început în față la 3.000 de oameni să predice. Uimirea cea mai mare nu era cu predica la 3.000 de oameni, și că s-au pocăit, s-au convertit 3.000 de oameni. Pentru mine, uimirea cea mai mare, cine o adunat de aia 3.000 de oameni. Ăsta e numai Duhul lui Dumnezeu. Amin. Duhul lui Dumnezeu ne-o adunat în seara aceasta. Vine cuvântul Domnului și spune așa de frumos, aveți credință în Dumnezeu, aveți credință în mine. Amin. Cum să ai cu credința? În seara asta ne rugăm, la final, pentru bolnavi, ne rugăm pentru vindecări. Ne rugăm, ne rugăm. Ai credință? Amin. Tu mai crezi că în 2024 Iisus are putere de vindecare? Amin. Crezi că Iisus are putere să rupă legăturile întuneric? Aleluia. Da, frate. L-am întrebat un frate la toți în Cherinanțul tână trecută în Germania. Mă, crezi că Iisus te vindecă? Da, frate, cred. Când au plecat afară, mă, tu ai crezut că Domnul te-a vindecat. A, păi, frate, eu tot așa spun, că cred, atât așa. Dar așa te duci acasă. Vreau să vă spun în seara asta, noi trebuie să credem că, primul lucru, noi suntem iertați, suntem Amin. Salvați, Amin. Suntem răscumpărați, nu datorită Harului nostru, ci datorită jertfii Domnului Iisus Hristos. Gloria Lui. Cel ce-o plătit, cel ce s-o cheltuit, cel ce s-o primit Fiul să moară, înteamnă din Golgota, e natural în seara asta. Aleluia. Și spune, voi sunteți salvați, sunteți iertați. Păi bă, dacă eu sunt salvat, eu sunt iertat, nu trebuie să mai plătesc nimica, nu mai trebuie să duc vițeni, nu mai trebuie să duc jeri, nu mai trebuie să fac altceva decât să stau înaintea Lui și să spun slavă, slavă, slavă. Aleluia. Că încerc să face ceva, bătrânii știi ce fac acolo, cântă și spune slavă, slavă, slavă. Păi și te-și în adunare și dai. Vine oțea și spune străinii să mănâncă putere, nu? Și n-ai putere. Mă, te gândești, ăsta de la mai predică, mai predică fratele Pipric, mai predică unul când e gata că să rămânem la masă de agape. Fraților, să ne conștientizeze Duhul Sfânt. Amin. Că aici e casa lui Dumnezeu. Amin. Aici e prezența Domnului prin Duhul Sfânt, ai respectat, mă. Aici nu-i teatru.
Aici n-am venit de la România, că n-am avut ce face acasă. Eram prea viol și mă gândeam la un moment dat, Doamne Iisuse, da să mergem până la Londra. Omul ăsta a venit de la Botoșani, starea de sănătate și acum este. L-ai trimis de la Botoșani, la Londra, că tu ai un cuvânt pentru frața acolo. De la Magne Scoș, ai zis, du-te până în capătul ăla la Andalumii, că eu vreau să reformez la El Shaddai, că mai e o preme de îndurare. Aleluia. Și noi suntem într-o stare de nepăsare. Și trece astăzi, trece mâine și vine Isaia. Și Isaia arată ce strigea fratele păstor, fratele Dinu aici. Că încă-i vremea îndurării, încă-i vremea biruinței, în care Domnul este gata să lucreze. Auzi? El e gata să ne ierte. El e gata să ne mântuiască. Amin. Care sunt idolii? Mai ai idolii? Îți mai plac? Mai ai plăcere? Mai ai pofte? Mai sunt lucruri care mai suntem legați? Păi anul trecut mi-aduc aminte în luna lor. Mai, dacă nu greșesc, spunea Duhul lui Dumnezeu printr-o profeție în Bucovina. Bărbatule, te deslui peste pământ și de oamenii. Și vreau să rămâi numai ancorat în ei. S-a venit o vreme când Domnul așa a făcut. În urmă unei situații destul de grele. În seara asta pe cine te bizui? Cei ce s-au vizuit pe Domnul așa nu au rămas de rușine. Asta e rău în seara asta. Ucenicii la un moment dat așa se tulburau. Erau frământați și erau tulburați. Și Domnul Iisus, stați liniștiți. Eu mă duc să vă pregătesc un loc unde sunt eu să fiți și voi. Auzi, eu mă întorc după voi. Vine cartea Roman, capitolul 5, arată însă nădejde această anunțare că dragostea lui Dumnezeu a fost turnată în inimile noastre prin ceva, prin Duhul Sfânt care ne-a fost dat. Păi când a venit Duhul Sfânt în viața noastră, în viața credincios, prin că vine Duhul Sfânt, asta nu a venit cu pinteta să toarne cineva, a venit din apudență că cel ce gata se toarne la El Shaddai este Duhul Sfânt. Amin. Păi bă, dacă e gata să toarne, spune-ți aici, toarnă și dreptul meu. Amin. Poți să zici în seara asta, toarnă că sunt cu vasul? Aleluia. Păi dacă ai vasul gol, tata e gata să-ți umple. Amin. I-ai tăte lucrurile necurate în vas acolo. Ai tăte felurile de lucruri neîncătuite în seara asta. Să facă Duhul Sfânt curățire. Amin. Că unde lemnul când vine să am o pătriște, așa de mult îmi place ultima parte. Spune că de aici dă Domnul binecuvântare. Aici. Și viața pentru ce? Viața pentru veșnicie. Despre mântare, aleluia. Despre mântare. Dacă trebuie ăla de afară, mă vrei în rai, vreau în rai. Dacă trebuie unul de-a mea, frate, mă duc în rai. Dar cum trăiești? Cum umblăm? Spunea Duhul lui Dumnezeu de mersul, felul mersului. Unii n-au încălțămintea. Dacă n-ai încălțăminte, poți să umbli? Ia umbli acum pe vremea asta de iarnă cu adidaș. Aici la voi se mai umblă. La noi când îți zăpezi de mari, nu poți umbla în adidaș. Poți umbla ea, nu poți. Trebuie să-ți iei încălțămintea adecvată. Duhul Sfânt vrea să ne fie o încălțăminte adecvată. Știți pentru ce? Pentru vremurile care vin. Amen. Spunea Duhul Sfânt în seara aceasta și vreau să ne rugăm. Să ia Duhul Sfânt în seara asta că unii lucrează la imagine. Imaginea într-o zi se duce. Știți ce rămâne? Viața reală de pocăință. Dacă lucrezi la imagine, numai la postare, la tot, să fie frumos, nu-i rău. E online, e live-uri, sunt atâtea lucruri, filmări, toate, să rămână, nu-i rău. E altă problemă, fraților, ne ducem și plecăm de multe ori așa cum am venit. Știți de ce cauză? Că nu lăsăm pe Duhul Sfânt să lucreze. Ai milă. Mă, a fost faină acum, ai faină. Prega Fatele Petrică, o intră la de la rană, m-ai spus atâtea, faină. Faimul ăsta să duce, să știe. Rămâne viața de pocăință. Amen. Știi ce spune Duhul Sfânt să vă spun? Dați măștii de jos. Dați măștii de jos. Unii încă purtați măști, unii cu alții. Alți lucrați cu mânuși, unii împotriva altora. Opriți-vă, spune cuvântul Domnului și să știți că eu sunt. Dumnezeu, aleluia. Frate, atâta periezi, frate, în sus, frate, în jos. Și nu mai știu de unde să dau cu săgeți. Știți că nu la asta ne-a chemat Iisus? Nu ne-a chemat la asta. Știți pentru ce vreau să ne rugăm în seara asta? Doamne, dă-ne o inimă nouă. Amin. Dacă inima e bolnavă, Doamne, nu o vindeca. Dă-ne o inimă nouă. Amin. Că Domnul poate schimba inima, dar când vine o inimă nouă, Dumnezeu e acela ce lucrează, un prieten, a fost operat la timpul
lume și-a pus o inimă și-a spus, zice, bă, mi-a pus o inimă de copil, parcă așa o inimă, o pace, o liniște, parcă și când vreau să mai merg, parcă nu mai pot la un moment, am o inimă nouă. Să vină Duhul Sfânt să ne dea o inimă nouă. Aleluia. Când vine inima nouă, suntem plini de pace. Când vine inima nouă, suntem plini de recunoștință. Când avem o inimă nouă, suntem plini de Duhul Sfânt. Amin. Vrei să fii plin de Duhul Sfânt în seara asta? Amin. În seara asta Iisus e aici. Aleluia. Fiecare camera inimii care o ai, Duhul Sfânt e gata să lucreze. Aleluia. În seara asta vreau să vă spun, nu vrem nici bat, nici popiect, nu vrem altceva, vrem să vină Duhul. Amin. Să vină Duhul. Aseară eram la Bosanci și la un moment dat, în timpul cântării cântate prin Duhul Sfânt, împreună cu corul, frate, era de la Cluj, îmi aduc aminte și ne-am uitat, a venit prezența Duhului în adunare, ridicat mâinile pe sus. Nu poți să le ridici tu dacă nu vine Duhul Sfânt să le ridici. Când ai căutat tu să le ridici, că unii le ridică, nu așa se va, dar alții, noi ăsta ridică mâinile. De Biblia arată, voi bărbaților, ridicați mâinile cum? Curat. Dacă n-ai mintea, dacă n-ai inima curată, dacă n-ai mâinile curate, poți să le ridici. Cât ai vrea să le ridici în sus, nu le poți, știi ce? Că parcă ceva ca un magnet te trage în jos, nu? Hai, bărbaților, să ridicăm în seara asta mâini curate. Aleluia. Voi sunteți o preoție sfântă, aliasă, nu? Voi știți că voi sunteți preoți prin autoritatea dată de Domnul prin Duhul Sfânt? Amin. Odată spunea cineva, frate, vine roagă-te pentru soția mea că e bolnavă. Dar tu nici nu te poți ruga pe frate, știe Domnul. Păi să-l întrebăm pe Domnul dacă știi să-l luăm în ochi, are mâinile murdare. Bă, dar mâinile trebuie să-ți le speli, să le curățești. Dar pe frate, știe Domnul, mai știi și tu. Domnul le știe, dar le cunoaștem și noi. Dar de ce aștept să vină unul la capătul ăla al lumii, să vină să se roage pentru copilul tău, pentru soția ta când e probleme? Că tu ai autoritatea, mandatul acesta, preoția aceasta care prin Dumnezeu ți-o chemat, prin autoritatea dată de Domnul prin Duhul Sfânt. Aleluia. Voi vă mai rugați pentru copiii voștri? Mai chemați soția la rugăciuni? Mai desediți altare? Mai faceți altare? La capitolul ăsta spune Duhul Sfânt că sunt multe vizitare, altarele lipsesc în multe corturi. Domnul spune în seara aceasta că e gata să se coboare la altar, dar chemați-l pe Domnul. Amin. Rezăniți altarele în casele voastre. Că Domnul e gata să aducă vremurile de împiorare. Nu aduceți altar și chemați pe Domnul la altar să vină Domnul numai când-s vremurile bune. Când ai bani în contul, spune aici unul dintre frașii, îți merge bine, atunci lasă pe Domnul. Nu. Chiamă-l pe Domnul totdeauna. Că Domnul spunea că și peste Anglia vin zile rele. Se pregătesc în dosușilor spatul grele. În urmă cu ceva ani mi-a apucat aminte s-o dat o descoperire într-o casă, fratele Mitică, că vin vremuri grele, unul mă trage, ai meu, frate, dar tu știi cât e lira acum? Era o 6 lira, dacă nu greșesc unul. Da, la 2 săptămâni s-o schimba. Frate, nu m-am gândit că se întâmplă așa ceva. M-am gândit că vine altă criză, vine o criză, fraților. Și nu criza asta de mâncare și asta, vine criza spirituală, care mulți în vremea aceasta nu se mai hrănesc de aici. Și de unde se hrănesc? Nu stau acasă și să uită de pe un mediu online. Stau acasă și mă hrănesc. Dacă ar putea să vină Duhul Sfânt online, auzi pe mine? Îți spune, frate, stau la părtășie cu Domnul. Dar de când ne stau la masă cu Domnul? A, pe frate, nu că eu mă părtășesc online. E fals, mă! E fals! Spune cuvântul Domnului că de aici de Domnul binecuvântare. Arată Psalmul 133 că iată ce dulce și plăcut este să locuiască frate unde, mă? Păi împreună, mă! Nu online, mă, oameni, cu șalea spune într-o măsură, dar vine aici la părtășire. Amin. Deci ți-o dat Domnul sănătate, ți-o dat Domnul putere. Vine aici cu frață. Amin. Vine aici cu frață, nu fii din ăla vânzător. Știi că apară vânzătorii. Am un prieten baptist păstor, prieten și altul, nu vă spun, că-l cunoaște, spune, mă, unde sunt 12, să știi că apare și vânzătorul. Ia mă gândesc în seara asta aici. E un vânzător? Nu știu ce spun lucrurile acestea. Vreau să vă spun ceva. La vremurile din urmă, cine va ține mai Duhul Sfânt va fi. Aleluia. De-ai trăit o pocăință ieftină. De-ai trăit o pocăință modernă. Frate, cum pocăința modernă? Frații noștri în lagre. Alții închiși în pușcăria din celula, din nouă, din ghiera. Cântau, scriau, cântăm prin Duhul. Și noi acum căutăm să cântăm cântări din aia care ne mișcă pămile, picioarele. Dacă mai un pic, am înțeles, și începem să dansăm în adunare, că spune că nu-i păcat, că și David cu ceilalți ori acolo o bătut din pană și a fost prezența, e adevărat, dar să vină prezența lui Dumnezeu. Amin.
Amen. Că prezență, atâtea prezențe, fraților, nu mai pot să discut, să vă mai spun. Simți să ne rugăm în țara aceasta, dă-ne o inimă nouă în țara aceasta. Amin. Să vină o inimă nouă de carne care ne-o dă Domnul prin Duh. Să văd că vine inima asta nouă de carne, simțim unul cu altul. Amin. Mă dau trecut prin casă. Îmi place expresia unui prieten de-al meu din Bucovina. Spune, auzi, Nicule, mă sună. Împrumută-mi o rugăciune pentru soția mea. Și am zis, dar de ce să-ți împrumut? O zis, astăzi îmi împrumut tu o rugăciune. Mâine mă sun să-ți împrumut eu. Astăzi suntem aici să ne împrumutăm rugăciuni. Că cel ce gata să ne asculte este tot. Amin. Suntem aici și aici casă în Dumnezeu. Eu simt pe Duhul Sfânt în adunare. Aleluia. Că mi-aduc aminte, fraților, vindecări, eliberări, care le făcea Domnul prin Duhul Sfânt, minuni. Așteptăm minuni. M-a întrebat astăzi cineva, fratele Imarto, m-a adusat cineva de la Bostean și la Bion și m-a întrebat, frate, mai face Duhul Sfânt minuni astăzi? Sau se făceau numai o dată? A spus, măi, face și astăzi minuni. Aleluia. Cum a lucrat acum 2000 de ani, Dumnezeu, prin Duhul Sfânt, și astăzi vine. Mai vine că calce o astăzi. Păi bine, că du-te la oncologie, la Cruj, mă. Du-te la Arad, du-te la Timișoara, du-te la Suceava, du-te în alte părți. Dumnezeu nostru are putere de eliberare, are putere de vindecare. Trăia un frate în urma lui Dumnezeu cu dar de vindecare. Fratele lui Octavul, tatăl lui Octava Sinte, de la Botoșan, la Roma de Botoșan. Jean, îi spuneau. Și omul acesta, într-o zi, o familie de aici din Europa, cu copilul bolnav, la 4 dimineața, Duhul Domnului trezește și spune, vezi că vine o familie la rugăciune, e un copil bolnav. Oamenii au ce să ne facă. Tu roagă-te pentru el că eu vreau să-l vindec. Nu erau telefoanele. Nu erau acum messengerul, Facebook-urile. Îmi spunea cineva, fac o paranteză, frate, eu nu pot, eu stau numai pe TikTok-ul, pare, nu mai pot ruga pe acesta. Păi nu mai pot. Duhurile înșelătoare și ce fac? Îmi ia puterea, măi. De asta e ce citește și roagă-te, vine puterea. Și se duce familia asta la 4 dimineața și omul lui Dumnezeu era treabă. Zic, mi-a spus Domnul că veniți, mă. Și a zis, dar unde-i copilul? Și a s-o speriat. O zic, copilul în mașină, păi aduceți-l că problema e cu copilul. Păi când au pus mâinile pe stăiel, nu a făcut antamuri. Nu a venit acum cum vin unii să lungească mâinile, picioarele, să facă. Am predicat undeva, undeva aproape Statele Unite despre niște lucruri. Țin și a doua s-a sunat cum spune, frate, dai împotriva noastră ceva. Păi măi, eu n-am găsit în Biblia aceasta, oamenii lui Dumnezeu care au scris-o, că Dumnezeu în urma minunilor, la lucrările care au făcut, le-au pus pe mass media. Nu! Lucrările sunt pentru Biserica lui Hristos. Lucrările și darurile sunt pentru noi, fraților, că cel ce gata să lucreze este Domnul. Păi acolo a fost încercat de puterea lui Iisus. Păi la noi, la Pinco, dacă întreia fratele Merar, când soția lui a fost dată din acasă de doctor de cancer în ultima fază, treiau lăzărenii și spunea Domnului Dumnezeu, urcați-vă și mergeți la Pinco, dacă acolo e familie bolnavă de cancer, o mamă, o soție bolnavă de cancer, eu vreau să o vinde. Păi mă, frate, invitați dacă vrei, dacă aia poți. Frate, când mă costă să vii să faci o rugăciune, nu mai era așa ceva. S-au dus oamenii ăștia pe tren, le-au spus Domnul Sfânt unde e casa, dar înainte din asta preotul, că aici vreau să ajung. Domnul o chema bărbații să fie preoți în familie, le-a dat mandatul acesta, duceți-vă copiii la rugăciune. Chemați soția la rugăciune, rezidiți altare. Bărbatul acesta o să zic, băieți, noi stăm în post și rugăciune, intrăm în 3 zile de post. Dumnezeu nostru trebuie să facă ceva. Trebuie să știe tot că noi avem un Dumnezeu viu și puternic. Dumnezeu nostru și astăzi face de urmă. Păi bine, cancerul, pe cum oncologia de la Rad, la Timișoara, a trimis acasă. Dumnezeu nostru vindecă. Dar ce facem cu vaca? Ce facem cu porcul din cotezi 3 zile? Și aia trebuie să știe că avem un Dumnezeu. 3 zile nu mâncă nimeni apă, nu bea nimeni apă, nu mâncă nimeni mâncare. 3 zile, chemăm numele lui Iisus. După 3 zile trebuie să se întâmple ceva. A treia zi, au intrat oamenii aceștia în casă. N-au făcut mădănii, n-au venit să facă show-uri, n-au venit altceva, nu au intrat în casă. Spunea omul lui Dumnezeu. Au intrat în casă, era căsile mici, erau acum palate. Geamul din alea micuții, când au intrat în casă, un vuiet pe geamul a intrat. Și noi au spus, femeie, în numele lui Iisus, să fie vindecată. Și 15 ani nu mai trăit. Că Dumnezeu da viață. Aleluia. Vrei în seara asta să se întâmple dreptate. Amin. Vrei în seara aceasta Dumnezeu să-ți pun de repede puterea în mine. Amin. Vrei în seara aceasta să-ți dea Domnul o inimă nouă și sensibilă. Suntem atâta de ușori, atâta de sensibil.
Păi dacă spune celălalt, avea atât de sensibil, dacă spune sora mea, atât de sensibil am devenit, când e pentru unul, pentru alții, dar nu mai suntem sensibili la pocăință, nu mai suntem sensibili când călcăm greșit, nu mai suntem sensibili când păcătuim. Cu asta închei, mă gândit la omul lui Dumnezeu David, că atâta vreme cât o păcătuit ăsta, nu mai avea de la Dumnezeu putere, nu mai venea călăuzirea Domnului prin Duhul Sfânt. Și știi ce făcea Domnul? Știa ce o păcătuit, nu? Știa Domnul că o păcătuit și o făcut lucrurile care nu erau permise. Mâna Domnului și ce făcea? Atât apăsa, atât apăsa. Și într-o zi o moza și într-o zi revenit în pijul meu, omule. Eu de oameni mă pot ascunde la de Dumnezeu. Vreau să spun în seara asta. Sunt unii care vă jucați cu Dumnezeu ca și cu mingea de fotbal. Într-o zi Dumnezeu vă va ieși în cale și prea târziu. Oprește-te în seara aceasta, ascultă-mă. Că ești aici în adunare. Și spunea omului Dumnezeu, atâta vreme cât mâna Domnului apăsa, nu mai avea putere. Deodată vine 32 cu 5, atunci s-a mărturisit păcatul. Nu m-a spus fără de lege, a zis să voi mărturisi Domnului fără de lege. Și Domnul a făcut ceva. Tu ai iertat, adică Dumnezeu, o ierta vina păcatului. Bă, dar altul a făcut un lucru nelegiuit. Dacă ar fi la noi în adunare, noi nu ne-am mai dat drept de mântuire. Nu ne-am mai dat drept de mântuire. Dar ce frumos e că mântuirea nu o dăm nimeni. Și mântuirea o dă Domnul prin Dumnezeu. Că cel ce dă mântuirea este Domnul. Auzi bine? O zis odată cineva, frate, m-a pus la disciplină, ce-ai făcut? Și spunea ce-a făcut un tânăr mărturițial. O zis că nu mai am drept la mântuire. Mer, ai drept la viață. Poți sufla, ia suflă, suflă, suflă. Păi și-o suflă. Păi mă, cât ai suflare, ai drept la mântuire. Că cel ce dă mântuirea este Domnul prin Dumnezeu. Uitați-vă la casa lui Iov. Omul acesta, situația destul de grea prin care trece. 10 sicrie, nenorocire, necază, boală. Soția lui a venit, măi, eu bleastă-mă și tu și gata să termină. Și eu a avut o încredere în cineva. Și a avut o încredere nescuduită că Dumnezeu îi vine în ajutor și se uită eu spre ce. Și spune, răscumpărătorul meu este viu. Aleluia. În seara aceasta, tu și casa ta poți să spui că Dumnezeu meu aleluia este viu. Răscumpărătorul tău îi trăiește. Răscumpărătorul tău e aici la Iașadar? Vreau să spun ceva pentru mine și casa mea, răscumpărătorul meu este viu. Hai să ne ridicăm în picioare noaptea aceasta și să spunem, Doamne, prima parte